și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o putem cei buni, să le arătăm lume minunată în care veți găsi numai copii. O lume cu mult soare și mii de jucării pentru copii. Lumea cu povești și flori veți întâlni numai copii. Lumea inocenței păstrați orice-ar fi pentru copii. Bine ați venit la petrecerea copilăriei de la Biblioteca Metropolitană București. Eu mă numesc Daniela Ciocea și reprezint alături de acești copii minunați parohia Sfântul Dumitru Poște din centrul vechi al Bucureștiului. O invit acum pe Maia să ne spună o poezie care se numește De ziua ta, copile drag. De 1 iunie, de ziua ta, copile drag, și soarele îți bate prag când dimineața te trezești și veselie răspândești de dragul tău și florile și-au colorat petalele, iar fluturii dansează în zbor de ziua copiilor. Urmează Diana Negruț cu Edelweiss din Sunetul Muzicii de Richard Rodgers. La piano acompaniază Ieronim Bucan. Se aude? Vă mulțumim, Diana. Are foarte multe emoții, vă rugăm să o aplaudăm. E primul ei concert pentru copii. Bravo, Diana, bravo, Ieronim. Și acum urmează o fetiță cu codiță, Sara, care o să ne spună o poezie. Uite, țin de microfon și vorbești tare.
Eu sunt Margareta Albă, prință minunata salbă, pe petale parfumată, cu scofii frumos brodate. Bravo, Sara, foarte bine. Și Sara este tot la debut. Acum o așteptăm pe Maria Vitan cu o melodie foarte frumoasă, sunt sigură că o să vă placă, Cele mai frumoase flori. Cele mai frumoase flori, nu-s paseluțele, nici trandafiri. Cele mai frumoase flori apar pe lume în grădinile iubirii. Cele mai frumoase flori se duc la școală cu lecția învățată și chiar de nu iau nota 10 câteodată, sunt totuși cele mai frumoase flori. Minunile lumii, minunile firii, nu 7 cum s-a spus de atâtea ori, adevăratele minuni ale omenirii, cresc miliarde în grădinile iubirii și-s cele mai frumoase flori. Cele mai frumoase flori, nu-s paseluțele, nici trandafirii. Cele mai frumoase flori apar pe lume în grădinile iubirii. Cele mai frumoase flori se duc la școală cu lecția învățată și chiar de nu iau nota 10 câteodată, sunt totuși cele mai frumoase, cele mai frumoase, cele mai frumoase flori. Bravo, aplauze și pentru Maria. Ea este prima dată când cântă cu pianul. Poți să-mi spui dacă ți-a plăcut? Da. Cum te-ai simțit să cânti cu un pian? Are atâtea clape. Ți-a fost frică? Nu, dar m-am uimit și cu cel mai. Păi sigur, cel mare și mai frumos. Acum urmează Alma Stoica cu o poezie de 1 iunie. 1 iunie. Ziua-i parcă mai senină și se înalță de culori, trece primăvara lină printre cântece și flori. Vântule ce zbori în zare, pașii peste ape dunii, azi e zi de sărbătoare pentru toți copiii lumii. Mulțumim! Acum le vom auzi pe Teodora și Natalia Raicu cu o poezie despre familie și locul în care își petrec ele copilăria. Haideți! Mama, tata și un buinic, o bunică și un bunic, frățiori și sorioare, unchi, mătuși și ferișoare. Poate cineva să-mi spună ce formează împreună? Cei ce viața le veghează, o familie formează, iar în cuibul ei de pace puiul micul om se face.
verme. Mamma, son tanto felice di ver lontano dormire. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai nessuno. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, e ti sospiro al mio cuore, forse non sono stata ma la canzone più bella sei tu. Tu la vita che per la vita non ti lascio mai più. Urmează Maia Stoica cu o poezie Să fii copil. Să fii copil. Să fii copil e o minune lăsată în dar de Dumnezeu, să poți privi în jur spre lume, să aduci lumină în jurul tău. Să fii copil, să cânti, să alergi, să prinzi cu palmele o rază, din mii de lacrimi să culegi un zâmbet care luminează. Să fii copil și să rămâi e darul cel mai minunat, iubind ca în dragostea din tăi, privind spre cerul necurmat. Să prezinți tu pe Alma? Da. Când aveam 3 anișori, mi-a pus mama în mână flori și mi-a spus, dragă fetiță, azi plecăm la grădiniță. Mugul era la început, prin 4 grupe am trecut. Iar acum plecăm la școală, s-a deschis prima pe sală. Toți clopoței toamne, eu ne vor chema, în școală cu bucurie pe toți ne vor aduna. golden sun. Me and name I call myself a long, long way to run. See, I need a pulling trees. Yeah, not to follow sea. Tea, drink with jam and bread. Let it bring us back to a dear, a female deer. Pray a drop of golden sand. Me a name I call myself. A long, long way to run. See, I need a point tree. I'm out to follow sea. See, I'll drink the jam and bread. Let it bring us back to the rain me fast already done. După ce am fost pe Broadway, avem o surpriză, un cadou de la Alice, un cântecel. Haide, Alice!
un stai. În prima clipă știu că mi-a plăcut să fiu la grădini, la grădini. Părinții s-au mirat când m-am integrat la grădini, la grădini. Nu-i loc în lumea asta, ascultați la mine, în care să-mi fi la fel de bine, că din prima clipă știu că mi-a plăcut să fiu la grădini. La grădini, părinții s-au mirat când m-am integrat la grădini, la grădini. Ce lucruri sunt de nu vrem să mai plecăm de la grădini, la grădini. Nu-i loc, ascultați la mine în care sunt la fel de bine, că-s și de mit aici cu dragii mei amici. Grădini, la grădini. Dragilor, acum urmează încheierea. Pe această ocazie vă mulțumim că ne-ați urmărit, că ne-ați aplaudat și rămâne stabilit, ne vedem la anul, pentru că de 1 iunie cele mai drăguțe petreceri sunt la Biblioteca Metropolitană, clar. Urmează corul de copii Dimitrios.